genau. Ja, ja. Da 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 Când vede că e filmat, nu zâmbește, nu pozează. Ai, ai. Sara. De obicei aleargă la cameră. Hai, Petico! Petico! Petico, voinicu! Nano! Ai, ai, ai! Stai, mami, că noi stăm ca strâm aici, nu te dau! Oh, ce fir de Sara! Nein, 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 nein. Komm, Sarah, schaukeln. Cântă un pic, cântă. Dana, du bist in meiner Kamera. Să cânt, Sara. Acum n-ai chef așa. Ia știi, din alea, cu ce vă învață pe voi la grădiniță? Hai, Sara, ce vă învață pe voi la grădiniță? Hai, hai. Da? Vrei să te sari acolo? Ai,